Zgomotul asurzitor al focurilor de armă răsună pe câmpiile prăfuite din Wyoming, în timp ce Emma Richardson își strângea cei doi copii mici mai aproape de trupul ei fragil, ultimele rămășițe de speranță dispărând din ochii ei goi. Primăvara anului 1873 nu adusese nimic altceva decât durere tinerei văduve, al cărei soț era îngropat de curând pe dealul stâncos din spatele fermei lor dărăpânate. Focul de armă provenea de la un vânător de curcani sălbatici, nu de la bandiți, așa cum se temuse inițial. Dar teroarea de moment rezuma viața Emei din ultimele luni. Vigilenta constantă, frica neîncetată și certitudinea chinuitoare că eșua ca mamă. Cămară era goală, cu excepția unei mâne de fasole uscată și a niște făină mucegăită. Obrajii odată roz ai copiilor ei deveniseră slăbiți, energia lor epuizată de luni de mese insuficiente. "Mamă, mie foame!" șopti Sara, în vârstă de 6 ani, trăgând de fusta zdrențuită a Emei. Fur Jacob dădu din cap solemn lângă sora lui, cu ochii prea înțelegători pentru un copil atât de mic. "Știu, scumpo!" răspunse Emma, netezind părul blond încălcit al fiicei sale. "O să mâncăm ceva în curând." Dar promisiunea îi părea goală pe limbă. Seceta distrusese mica lor grădină, iar fără Thomas, care să vâneze sau să lucreze pentru un salariu, opțiunile Emmei se reduseseră la aproape nimic. Vânduse deja ceasul de buzunar al lui Thomas, verigheta ei și toate obiectele de valoare pe care le dețineau odată. Pe măsură ce soarele urca tot mai sus pe cerul senin și albastru, Emma luă o decizie care îi sfâșie sufletul. Se va duce la Sweetwater Junction, la 16 km, și îi va cere reverendului să găsească case pentru copiii ei. Lacrimile îi curgeau pe față în timp ce împacheta puținele lor bunuri într-un sac mic de pânză. "Plecăm într-o călătorie," le spuse ea, forțându-și vocea să sune optimistă. "Îmbrăcați-vă cu hainele cele mai bune." Drumul era anevoios, mai ales pentru micuțul Jacob, ale cărui cizme erau uzate la tălpi. La prânz, Emma îl purta în brațe cu mâinile dureroase, dar hotărâtă. Sara mergea în tăcere lângă ea, culegând din când în când flori sălbatice care răsăreau sfidătoare din pământul uscat. Mai aveau încă 5 kilometri până în oraș, când un nor de praf a apărut la orizont. Emma s-a încordat, trăgându-și instinctiv copiii în spatele fustei. În aceste părți, străinii însemnau adesea pericol. Pe măsură ce călărețul se apropia, Emma putea distinge silueta unui bărbat cu umeri lați, călare pe un armăsar castaniu musculos. Preston Quincy conducea vite din Texas spre Montana când s-a separat de turmă pentru a căuta apă. La 32 de ani era deja un veteran al drumului, cu pielea brăzdată de soare și vânt, ochii ascuțiți sub borul pălăriei sale uzate. Luptase în războiul civil, condusese vite pe jumătate din continent și chiar petrecuse o iarnă vânând în munți, dar nimic nu-l pregătise pentru priveliștea din fața lui. Femeia părea că ar putea fi luată de vântul puternic, rochia atârnându-i pe corp, fața palidă sub boneta de soare, dar ochii ei îi atrăseseră atenția lui Preston, sfidători în ciuda disperării evidente, protectori în timp ce ascundea 2 copii mici în spatele ei. "Doamnă," spuse el, ridicându-și pălăria și oprind calul la câțiva pași distanță pentru a nu o speria. "Preston Quincy, vă îndreptați undeva?" Emma înghiți în sec, îndreptându-și umerii. "Sweetwater Junction." "Suntem bine, mulțumim." Preston strânse ochii când observă obrajii încovoiți ai copiilor și mâinile tremurânde ale femeii. "E totuși o distanță considerabilă, doamnă. Aș fi bucuros să-i duc pe cei mici cu mine." "Nu avem nevoie de milă, domnule Quincy," răspunse Emmer, deși vocea îi tremura în timp ce Jacob plângea în hainele ei. Preston descălecă încet, mișcându-se cu grijă. "Nu e vorba de milă, doamnă, ci doar de politețe." Se aplecă spre sacul de șa și scoase un pachet înfășurat în pânză. "Am niște carne uscată și biscuiți. Nu e o masă copioasă, dar vă va da putere." La auzul cuvântului mâncare, ambii copii au ridicat privirea plină de speranță. Emma a ezitat, mândria luptându-se cu necesitatea. Când stomacul lui Jacob a mârâit zgomotos, decizia a fost luată pentru ea. "Sunteți foarte amabil." "Mulțumesc."
spuse ea încet, acceptând pachetul cu mâinile tremurânde. În timp ce copiii mâncau cu poftă, Preston află că Emma Richardson era văduvă de 7 luni, că seceta îi distrusese recolta și că cel mai apropiat vecin era la 24 de kilometri distanță. Unde este familia dumneavoastră, doamnă Richardson?" Ea o întrebă el cu blândețe. În est, în Pennsylvania. M-au alungat când m-am căsătorit cu Thomas." Vocea Emei era monotonă, lipsită de autocompătimire. Era sub nivelul meu, potrivit tatălui meu." Preston dădu din cap, înțelegând prea bine cum structurile rigide ale societății puteau destrăma familiile. Propriul său tată nu-l iertase niciodată pentru că alesese să lucreze pe câmp deschis, în locul afacerii bancare a familiei din Boston. Și ce te aduce astăzi la Sweetwater Junction?" întrebă el, deși ceva din privirea ei îi spunea că știa deja răspunsul. Emma se uită la copiii ei, asigurându-se că erau distrași cu mâncarea înainte de a vorbi. Reverendul de acolo, am auzit că uneori găsește case pentru copii, îi spuse ea cu vocea întreruptă, apoi se întoarse, cu umerii tremurând în tăcere. Preston simți ceva strângându-i pieptul. Văzuse greutăți la frontieră. Fusese martor la calculul crud al supraviețuirii, care uneori forța alegeri imposibile. Dar demnitatea tăcută a acestei femei în fața unei asemenea devastări îl mișcă profund. Doamnă Richardson, spuse el blând, mă îndrept spre o fermă la aproximativ 32 de kilometri nord de aici. Un bărbat pe nume Halbrook caută un bucătar și o menajeră. Plătește bine și există o cabană pentru muncitori cu familii. Speranța sclipi pentru o clipă în ochii Emei, înainte de a se stinge. Nu știu să gătesc nimic sofisticat, domnule Quincy. Și aceștia doi, spuse ea arătând spre copiii ei, au nevoie de supraveghere. Niciun șef de fermă nu vrea povara copiilor pe cap. Halbrook e diferit, insistă Preston. Soția lui a murit iarna trecută. Locul are nevoie de atingerea unei femei și cred că ar fi bucuros să aibă niște copii în jur. Face locul să se simtă ca acasă. Emma îi studie fața, căutând vreun semn de minciună. Negăsind nimic, întrebă, de ce ne-ai ajuta? Nu mă cunoașteți. Preston se uită la cizmele sale pentru o clipă, înainte de a-i întâlni privirea. Mama mea a murit când aveam 8 ani, un an de secetă ca acesta. Tata nu se descurcă singur cu 4 copii mici. A dat-o pe sora mea cea mică la verișorii din est. Durerea din vocea lui era crudă, chiar și după atâția ani. Nu am mai văzut-o niciodată. Emma își duse mâna la gură. Îmi pare foarte rău. Preston dădu din cap odată brusc. Și mie, doamnă, și mie. Acum mă lăsați să vă ajut cu copiii ăștia? Emma se uită la copiii ei, care acum moțăiau unul lângă altul, la umbra rară a unui stejar pitic. Mâncarea din burțile lor le redase culoarea obrajilor. Gândul de a renunța la ei o sfâșia. Putea să-i încredințeze viitorul lor acestui străin? Trebuie să ajung în oraș oricum, spuse ea în cele din urmă, ca să-i transmit reverendului că nu voi mai avea nevoie de ajutorul lui până la urmă. Fața lui Preston se lumină într-un zâmbet sincer, transformându-i trăsăturile brăzdate de vreme. Bine gândit, doamnă Richardson. Putem opri acolo în drum. El i-a ajutat pe Emma și pe copii să se urce pe calul său, insistând că va merge pe jos alături de ei. În timp ce călătoreau, Sara l-a bombardat pe Preston cu întrebări despre calul său, pălăria sa, transportul vitelor și orice altceva îi trecea prin mintea curioasă. Preston a răspuns cu răbdare, făcând-o uneori pe fetiță să chicotească cu povești despre întâmplările nefericite ale bucătarului Trail Cook și despre boi încăpățânați. Când au ajuns la Sweetwater Junction, Emma s-a trezit râzând la descrierea lui Preston despre un cowboy începător care încerca să mulgă un taur. Era prima dată când râdea de când murise Thomas, iar sunetul o surprinse. Preston observă că își duse mâna la gură, ca și cum ar fi vrut să-și stăpânească râsul. Râsul nu este o trădare a memoriei soțului dumneavoastră, doamnă Richardson, spuse el încet, ca să nu-l audă copiii. Cred că el ar fi vrut să-l audă din nou. Ochii mei se umplură de lacrimi, dar ea dădu din cap. Așa ar fi vrut. Thomas iubea râsul. În oraș, Preston așteptă cu copiii în timp ce Emma vorbea cu reverendul Walsh.
Reverendul părea ușurat de schimbarea planurilor ei, mărturisind că găsirea de case pentru 2 copii ar fi fost o provocare în aceste vremuri grele. Dumnezeu ne ajută, doamnă Richardson, spuse el, bătând-o ușor pe mână. Uneori sub forma unor cowboy obosiți, Emma a cumpărat câteva provizii cu suma mică de bani pe care reverendul i-a dat-o din fondul bisericii, a insistat el. Preston a adăugat cafea și zahăr din propriile provizii și au pornit spre ferma Holbrook, pe măsură ce umbrele după amiezii se lungeau peste prerie. În acea noapte au campat sub copacii de plop, lângă un pârâu puțin adânc. Preston aprinse un foc mic și pregăti o masă simplă, dar consistentă, din fasole, carne uscată și tortilla înmuiată în cafea. După ce copiii adormiră înveliți în pătura de rezervă a lui Preston, Emma și Preston se așezară lângă jarul care se stinge. Povestește-mi despre soțul tău, spuse Preston încet. Emma a fost surprinsă de cerere. Majoritatea oamenilor evitau să-l menționeze pe Thomas, de parcă numele lui ar fi putut evoca o durere prea greu de suportat. Era bun, începu ea ezitant. Nu doar cu mine, ci cu toată lumea. Putea să se uite la un lucru stricat și să vadă cum să-l repare. Un zâmbet mic îi apăru pe buze. Inclusiv cu mine, presupun. Eram destul de distrusă când ne-am cunoscut. Cum așa? Întrebă Preston, adăugând un băț mic în foc. Mama a murit când aveam 16 ani. Tata s-a schimbat, a devenit dur. Mi-a aranjat o căsătorie cu un partener de afaceri cu aproape 40 de ani, mai în vârstă decât mine. Emma se cutremură la amintirea aceea. Thomas lucra ca grăjdar la moșia tatălui meu. M-a ajutat să fug în noaptea dinaintea nunții. Preston fluieră încet. Un om curajos, poate chiar nebun, recunoscu Emma. Nu aveam nimic, dar Thomas spunea că dragostea și munca asiduă ne vor ajuta să trecem peste toate. Vocea ei se înnodă. Și așa a fost până când febra l-a răpus. Preston a tăcut pentru un moment lung. Mama mea obișnuia să spună că valoarea unei vieți nu se măsoară în lungimea ei, ci în impactul pe care îl are. Se pare că Thomas al tău a trăit o viață plină. Emma a dat din cap, lacrimile curgându-i în tăcere pe obraji. Da, așa a fost. Și dumneavoastră, domnule Quincy? Care este povestea dumneavoastră? Preston a râs. Nu am prea multe de povestit. Un băiat crescut în Boston, care nu suporta viața de la oraș. A luptat pentru Uniune, apoi s-a îndreptat spre vest când războiul s-a terminat. De atunci călătorește pe drumuri. Nu ai o soție care te așteaptă undeva? Întrebă Emma, apoi roș de îndrăzneală. Nu, doamnă. N-am găsit niciodată o femeie dispusă să suporte un bărbat care e mai mult plecat decât acasă. Ochii lui reflectau lumina focului în timp ce o privea. Deși în ultima vreme m-am gândit să mă stabilesc undeva. Omul obosește să doarmă sub stele în fiecare noapte. Conversația lor a deviat către subiecte mai ușoare, cărțile pe care le-au citit, locurile pe care le-au vizitat, visurile pe care le-au avut odată. Emma a început să râdă din nou, iar Preston a considerat că sunetul era mai frumos decât orice muzică pe care o auzise în saloanele elegante din Boston. Călătoria din ziua următoare a fost mai ușoară. Emma și copiii călăreau pe rând, în timp ce Preston mergea pe jos. Spre sfârșitul după amiezii, au ajuns în vârful unui deal și au văzut ferma Holbrook întinzându-se în fața lor. O casă principală impunătoare, câteva anexe, un țarc cu cai și pășuni întinse presărate cu vite. Emma simți panica crescând în piept. Domnule Quincy, nu sunt sigură, îl corectă el cu blândețe. Și te vei descurca bine, doamnă Richardson. Holbrook e un om corect. Emma, răspunse ea, dacă tot folosim numele de botez. Preston zâmbi, colțurile ochilor lui încrețindu-se. Emma, ți se potrivește. Robert Holbrook era un bărbat în vârstă de 50 de ani, cu pieptul lat, cu o voce puternică și un comportament surprinzător de blând cu copiii. După ce le ascultă situația, îi arătă Emei o cabană confortabilă lângă casa principală. Beatrice a pregătit-o pentru când angajăm ajutoare cu familii, explică el. A stat goală prea mult timp. Mă bucur să văd din nou copiii mici aici. Cabana era simplă, dar solidă, cu 2 dormitoare mici, o cameră principală cu aragaz și o masă cu 4 scaune. Emer trecu cu mâna peste lemnul neted, imaginându-și copiii,
mâncând aici mese regulate, crescând puternici și în siguranță. Postul este al tău dacă îl vrei, spuse Holbrook. Mese pentru muncitori, întreținerea casei principale. Nimic ce nu poți face, pun pariu. Mulțumesc, domnule Holbrook, spuse Emma cu vocea încărcată de emoție. Acceptăm cu recunoștință. Holbrook dădu din cap, vizibil mulțumit. Preston, rămâi sau te întorci la fermă? Preston ezită uitându-se la Emma. Șeful mi-a dat o săptămână să explorez zona. Aș putea rămâne câteva zile, să o ajut pe doamna Richardson să se instaleze. Emma simți un amestec curios de ușurare și altceva ce nu putea numi exact la auzul cuvintelor lui. Ar fi foarte drăguț din partea ta. În următoarele câteva zile, Preston o ajută pe Emma să repare acoperișul cabanei, construi rafturi pentru puținele ei lucruri și construi paturi mici pentru copii din lemnul furnizat de Holbrook. Seara, după ce Emma pregătea masa pentru muncitorii de la fermă și culca copiii, Preston venea în vizită, aducând cafea sau, ocazional, o mică gustare pentru copii. Se așezau pe veranda mică a cabanei, priveau stelele care apăreau și vorbeau despre toate și despre nimic. Emma se trezea așteptând cu nerăbdare aceste momente de liniște, chiar dacă își spunea să nu se atașeze prea mult de cowboy, care în curând avea să plece. În a 5-a zi a lui Preston la fermă, o furtună puternică a venit dinspre munți. Copiii erau speriați de tunetele puternice, iar Emma le spunea povești pentru a le distrage atenția când au auzit o bătaie în ușă. Preston stătea acolo cu ploaia curgând din pălăria lui. Acoperișul curge?" a întrebat el fără preambul. Nu, e în regulă." Munca ta ține," a răspuns Emma, confuză. Bine, și-a scos pălăria udă. Te superi dacă aștept aici să treacă furtuna. Acoperișul barăcii nu e la fel de solid ca al vostru?" Emma știa că acoperișul barăcii era perfect în regulă. Ea o ajutase pe soția lui Holbrook să conserve lemnul toamna trecută, potrivit spuselor muncitorilor de la fermă, dar se dădu la o parte pentru a-l lăsa pe Preston să intre. Copiii erau încântați de prezența lui. Preston îi distra cu umbre proiectate de lampă pe perete până când aceștia adormiră în cele din urmă, în ciuda furiei continue a furtunii. Te descurci bine cu ei, observă Emma în timp ce stăteau lângă sobă sorbind din cafea. Preston ridică din umeri. E ușor să te descurci bine cu copii atât de drăguți ca ai tăi? Nu erau întotdeauna așa, recunoscu Emma cu un zâmbet. Thomas obișnuia să spună că Sara putea să țipe mai tare decât un puma când se hotăra să o facă. Te cred, chicoț Preston. Our spirit. Conversația se liniști confortabil pe măsură ce furtuna începea să se potolească. Emma știa că ar fi trebuit să-i sugereze lui Preston să se întoarcă la baracă, acum că ploaia se potolise, dar nu reuși să rostească cuvintele. Pleci mâine," spuse Preston brusc. Șeful mă așteaptă înapoi." Emma simți cum îi se strânge inima, dar își păstră expresia neutră. Desigur, copiii o să-ți ducă dorul. Doar copiii?" își întrebă Preston încet cu privirea intensă. Emma se uită la mâinile ei. Toți o să-ți ducem dorul. Ai fost foarte amabil. Amabilitatea nu are nicio legătură, Emma. Vocea lui Preston era joasă, aproape aspră. Cel puțin nu după prima zi. Inima Emei bătea cu putere când ridică ochii spre el. Ce vrei să spui? Adică am inventat scuze ca să rămân, pentru că nu suport gândul să plec departe de tine. Preston își trecu mâna prin păr, luptându-se în mod evident cu cuvintele. Știu că e prea devreme după pierderea ta. Știu că încă ești în doliu, dar n-am întâlnit niciodată pe cineva ca tine, Emma Richardson. Emma rămase cu respirația tăiată. Preston, nu trebuie să spui nimic, îl întrerupse ea. Voiam doar să știi înainte să plec. Poate ți-aș putea scrie. Poate m-aș putea întoarce pe aici după călătorie. Emma se ridică și se îndreptă spre fereastră, privind noaptea spălată de ploaie. Sentimentele ei erau un amestec de vinovăție, speranță, teamă și ceva periculos de apropiat de bucurie. Thomas m-a pus să promit ceva înainte să moară, spuse ea în cele din urmă, încă cu fața spre fereastră. M-a pus să promit că nu voi lăsa durerea să mă consume, că voi găsi din nou fericirea. Se întoarse spre Preston. Nu credeam că este posibil să țin acea promisiune. Preston se ridică, făcând un pas spre ea, dar oprindu-se, lăsând spațiu între ei. Și acum
Acum cred că poate Thomas mă cunoștea mai bine decât mă cunosc eu însămi. Vocea Emei era abia mai mult decât un șoaptă. Mi-ar plăcea foarte mult dacă mi-ai scrie, Preston, și dacă te-ai întoarce pe aici. Zâmbetul care se întinse pe fața lui Preston era ca răsăritul soarelui peste câmpie. O să mă întorc, Emma, ai cuvântul meu. Fidele promisiunii sale, Preston s-a întors 3 luni mai târziu. Până atunci, Emma și copiii deveniseră parte integrantă a fermei. Sara ajuta la strângerea ouălor din coteț. Jacob îl urma pe Holbrook ca un cățeluș devotat, iar Emma transformase casa principală într-un cămin din nou. Preston a sosit odată cu prima zăpadă a iernii, aducând cadouri pentru copii și un mic pachet pentru Emma, care conținea un jurnal cu copertă de piele. Pentru poveștile tale, i-a explicat el când ea l-a deschis. Mi-ai spus odată că obișnuiai să le scrii. Faptul că el își amintea un detaliu atât de mic din conversațiile lor a impresionat-o profund pe Emma. În săptămânile următoare, pe măsură ce Preston ajuta la pregătirea fermei pentru iarnă, relația lor s-a adâncit. Au descoperit valori comune, temperamente complementare și un respect reciproc, care au constituit baza unei afecțiuni crescânde. Copiii îl adorau. Preston l-a învățat pe Jacob să sculpteze forme simple, din lemn de pin moale, și i-a arătat lui Sara cum să identifice urmele animalelor în zăpada proaspătă. Seara le citea dintr-o carte cu povești de aventură pe care o purta în sacii de șa de ani de zile. Te-ai schimbat, a observat Emma într-o seară, în timp ce stăteau lângă foc după ce copiii adormiseră. În ce fel? Dar a întrebat Preston, ridicând privirea de la frânghia pe care o repară. Ești mai blând, mai răbdător. Când ne-am cunoscut, erai neliniștit. Preston se gândi la asta. Mi-am petrecut cea mai mare parte a vieții urmărind orizonturi, crezând că următoarea vale ar putea ascunde ceea ce căutam. Ochii lui se întâlni cu ai ei. Se pare că ceea ce căutam era chiar aici, tot timpul. Cu 2 zile înainte de Crăciun, Preston o rugă pe Emma să meargă cu el la pârâul înghețat din spatele cabanei. Soarele, după amiezii, arunca umbre lungi și albastre pe zăpadă, în timp ce mergeau în tăcere, în armonie. Mi s-a oferit un post permanent aici, a spus Preston în cele din urmă. Holbrook vrea să-l ajut să-și mărească turma la primăvară. E o veste minunată, n-a răspuns Emma cu o bucurie sinceră în voce. Copiii vor fi încântați. Dar tu? Preston s-a oprit din mers și s-a întors spre ea. Obrajii Emei erau roz de la frig, iar ochii îi străluceau. Și eu sunt încântat. Preston îi luă mâinile înmănușate în ale sale. Emma, știu că a trecut doar puțin timp și dacă ai nevoie de mai mult timp, înțeleg, dar te iubesc. Îți iubesc copiii. Vreau să fim o familie. Ochii Emei se umplură de lacrimi care înghețară repede pe gene. Preston, Înainte să răspunzi, o întrerupse el. Trebuie să știi ceva. Nu-ți cer să-l uiți pe Thomas. El va fi întotdeauna o parte din tine, o parte din copii. N-aș vrea niciodată să schimb asta. Emma îi strânse mâinile. Thomas te-ar fi plăcut, spuse ea încet. Ar fi aprobat bărbatul care mi-a furat inima. Fața lui Preston se lumină de speranță. Asta înseamnă da, șopti Emma. Da, mă voi căsători cu tine, Preston Quincy. Nunta lor a avut loc în ziua de anul nou, 1874, la Holbrook Ranch House. Reverendul Walsh a venit de la Sweetwater Junction pentru a oficia ceremonia. Sara a împrăștiat ace de pin în loc de petale de flori, iar Jacob a purtat solemn simpla verighetă de aur pe care Preston o cumpărase de la un bijutier din Cheyenne. În timp ce își schimbau jurămintele în fața șemineului care trosnea, Emma a simțit prezența lui Thomas ca pe o binecuvântare blândă. Îl va iubi mereu, îi va onora mereu memoria. Dar inima ei se mărisese pentru a îmbrățișa această nouă iubire, această a doua șansă la fericire. În acea noapte, după ce mica sărbătoare se terminase și copiii adormiseră în paturile lor, Preston și Emma stăteau pe veranda cabanei, care era acum a lor, privind cerul înstelat. Niciodată nu am crezut că voi găsi asta, spuse Preston cu brațul în jurul taliei Emei. O casă, o familie, pe tine. Emma se lăsă pe el, găsind putere și căldură în prezența lui solidă. Când Thomas a murit, am crezut că viața mea s-a sfârșit.
Apoi, când a venit seceta și mâncarea s-a terminat, se cutremură la amintirea aceea. În ziua aceea, pe drum, eram gata să renunț la copiii mei decât să-i văd murind de foame. Și, în schimb, ai găsit curajul să ai încredere într-un străin. Preston termină pentru ea. În momentul în care te-ai oferit să-mi iei copiii și apoi ai spus că mă iei și pe mine. Emma se întoarse în brațele lui pentru a-l privi. Acela a fost momentul în care speranța a revenit în viața mea. Preston își coborî fruntea pentru a se odihni pe a ei. În momentul în care te-am văzut stând pe drumul acela prăfuit, protejându-ți copiii cu nimic altceva decât voință și iubire, am știut că ești cea mai puternică persoană pe care am întâlnit-o vreodată. Am vrut să fiu demn de acea putere. Ești, șopti Emma, în fiecare zi, în mii de feluri, o dovedești. Sărutul lor a fost blând, o promisiune a vieții pe care o vor construi împreună. Deasupra lor, stelele se învârteau în modelele lor străvechi, martore ale unei alte povești de dragoste forjate în creuzetul vestului american, o dragoste născută din disperare și bunătate, temperată de pierdere și întărită de speranță. Primăvara a venit de vreme în acel an. Pământul s-a înverzit, florile sălbatice au acoperit câmpiile, iar ferma Holbrook a prosperat. Emma a plantat o grădină de 2 ori mai mare decât cea veche, cu ajutorul lui Preston și al copiilor. Sara a început școala în Sweetwater Junction, mergând acolo cu Preston când el avea treburi în oraș. Jacob își urma noul tată peste tot, învățând cum să se ocupe de cai și vite. Într-o seară caldă de mai, în timp ce stăteau pe verandă privind apusul care vopsea cerul în nuanțe de auriu și roșu, Emma a luat mâna lui Preston și a așezat-o ușor pe burtă. "Vom avea nevoie de o cabană mai mare până la iarnă," a spus ea încet. Ochii lui Preston s-au mărit, apoi s-au umplut de lacrimi când a înțeles. "Un copil, serios?" Emma a dat din cap cu ochii strălucind. "Serios?" Preston a scos un strigăt care a speriat o pasăre din apropiere, care a zburat. A ridicat-o pe Emma de pe scaun și a învârtit-o, amândoi râzând de bucurie. Mai târziu, în timp ce stăteau în pat, cu mâna lui Preston așezată protector peste noua viață care creștea în ea, Emma reflectă la călătoria care îi adusese aici. De la adâncurile disperării de pe acel drum prăfuit până la acest moment de fericire perfectă, părea că trecuse o eternitate și în același timp o clipă. "La ce te gândești?" murmură Preston somnoros lângă ea. "Că viața e ciudată și minunată," răspunse Emma, "că uneori cele mai mari binecuvântări ale noastre vin deghizate în momentele noastre cele mai întunecate." Preston o trase mai aproape. "Și uneori vin deghizate în cowboy obosiți de drum." Emma râse încet. Într-adevăr, așa e. Afară, pe fereastră, noaptea din Wyoming era plină de viață, cu sunetele broaștelor de primăvară care cântau din pârâu, urletul îndepărtat al unui coiot, foșnetul frunzelor noi în adierea ușoară a vântului. Înăuntru, îmbrățișați, Emma și Preston Quincy visau la viitorul pe care îl vor construi împreună. Un viitor născut dintr-o rugăminte disperată și un răspuns care schimbase totul. "I-am copii," spusese o văduvă înfometată. "Te iau și pe tine," răspunsese cowboyul. Și în acel moment, 2 vieți distruse începuseră să se vindece, forjând o iubire care avea să reziste toate anotimpurile care urmau să vină.